Războiul nu există. Ai fost acolo, l-ai văzut, l-ai simțit, l-ai văzut cu ochii tăi. Bună ziua, dragi prieteni, sunt Ian cu Gelu și astăzi vom încerca să demontăm încă o campanie de dezinformare, marca Federația Rusă și marca Călin Georgescu. Mulți dintre voi au văzut aceste afirmații făcute de către al nostru guru la o emisiune televizată în care încerca să o convingă pe moderatoare că războiul din Ucraina nu există. De fapt, el nu încerca să convingă acea moderatoare, ci le insufla privitorilor și telespectatorilor că acel război nu există și că Rusia, de fapt, este o victimă. O victimă care, odată la câțiva ani, are prostul obicei de a-și invada vecinii. Atâta timp cât le convine conducerea de acolo și este o conducere obedientă, îi lasă în pace, cât servește interesul Rusiei. În momentul în care conducerea nu mai servește interesul Rusiei, intră un pic cu trupele pe teritoriul acelei țări. Ce se întâmplă la noi acum? Războiul hibrid este în plină ascensiune. A început prin anumiți vectori de influență, de propagare a dezinformării și de informații eronate menite să scadă încrederea cetățenilor în instituțiile statului, în armată și în cei care ar trebui să ne apere țara și ulterior ca noi să luptăm alături de ei pentru a ne apăra țara. O țară dezbinată în care cetățenii nu mai au încredere în armată, în conducători și în instituțiile statului, este mult mai ușor de cucerit. Vedem anul 2014, invadarea Ucrainei prin Crimea. Atunci nu s-a opus rezistență, nu s-a tras un cartuș și ucrainenii din Crimea au așteptat cu flori. Uitați-vă cât de bine o duc acum. Acest tip de propagandă și de război hibrid, menit să scadă încrederea cetățenilor în armată, se poate vedea prin ce trecem acum. 60% dintre români mai au doar încredere în armata României, iar ceilalți 40% așteaptă să vină Putin să-i salveze. De cine să-i salveze, nu știm, de gărgăunii din capul lor. În schimb, uitați-vă un pic în istorie, nu trebuie să ne ducem departe. În 1968 Rusia invada Cehoslovacia. Pe același model, pe baza dezinformărilor și a slăbirii încrederii cetățenilor în instituțiile statului, nu s-a opus rezistență. La fel cum domnul Lulea ne explica nu de mult că dacă rușii ne invadează, nu trebuie să opunem rezistență, ci trebuie să negociem cu ei, că ei stau un pic și pleacă. Steau vreo 2-3 ani, timp în care îți mai violează niște femei, o mamă, o soră, îți mai împușcă un frate în spatele casei și îți iau la plecare mașina de spălat și WC-ul, pentru că ei în estul îndepărtat a Rusiei n-au așa ceva. Uitați-vă la istorie că în 1968 singura țară neinvadată a fost România. De ce? Amintirea colectivă a ocupației sovietice încă era proaspătă în mintea românilor. Au trecut doar 12 ani de când Rusia și-a luat trupele și a plecat înapoi în Uniunea Sovietică. În 1968 Ceaușescu nu s-a supus ordinelor sovietice și Rusia, după ce a invadat Cehoslovacia, și-a făcut un calcul și-au făcut anumite studii dacă este posibilă și cât de ușoară va fi invadarea României. Din acel studiu a reieșit că 98% din populația României, iar 2% erau trădători, 98% dintre cetățeni erau dispuși să lupte. Puneau mâna pe arme, deja se împărțeau arme cetățenilor României pentru o eventuală rezistență. Rușii s-au răzgândit și au lăsat românii în pace. Dacă Rusia reușește să treacă de Ucraina și încrederea românilor în armată și în instituțiile statului scade, vom fi o țintă foarte ușoară. Pentru că NATO vine, dar NATO nu ajunge în prima zi. Dacă vi se pare normal și corect ca acești vectori de dezinformare și agenți ai Federației Ruse să ne spună că noi nu avem nevoie de armată, ce ne trebuie nouă armată, de ce trebuie să ne înzestrăm armata, de ce trebuie să ne înarmăm. De ce nu putem să stăm liniștiți? Pentru că rușii n-au treabă cu noi. Rușii nu ne invadează, rușii nu ne fac nimic. Îmi aduc aminte acest discurs din data de 20 februarie 2022 sau 22 februarie 2022, când acel domn de la AUR, mare scriitor, ne explica faptul că Rusia nu o să invadeze Ucraina. Iar a doua zi, Rusia a invadat Ucraina. Nici nu știu cum îl cheamă, am acum un lapsus, dar e acel domn care e vocea a Traian Aur după Simion și domnul Peiu.
Și oameni buni, uitați-vă, gândiți și judecați și nu este greu să dați un search pe Google sau să deschideți o carte de istorie și să vedeți acțiunile Federației Ruse de-a lungul istoriei. Numai bine!